Duminica aceasta, bucureștenii își aleg primarul capitalei și, spre surpriza multora, Anca Alexandrescu are mari șanse să fie noul primar al Bucureștiului. Care este sondajul cu adevărat relevant? De ce Anca Alexandrescu are șanse atât de mari? Chestii pe care o explic cu date și cu argumente. Și care este singurul scenariu în care poate pierde alegerile? Toate acestea în acest video. Începem din start cu sondajul cel mai calitativ, atras Intel cu date strânse online între 27 și 30 noiembrie pe un eșantion de 2964 de persoane, unde Daniel Băluță din partea PSD este cotat cu 24,4%, urmat de Anca Alexandrescu din partea AUR și PNCCD cu 24,3%, Ciprian Ciucu pe locul 3 din partea PNL cu 22,7%, urmat de Cătălin Drulă USR cu 16,2%, Ana Cicială de la Sens cu 8,4% și Vlad Gheorghe Independent cu 0,9%. O să-l tot prezint pe Vlad Gheorghe în aceste sondaje, deși are procente foarte mici, pentru că astăzi a decis să se retragă din cursă și să-și ofere tot suportul lui Ciprian Ciucu. Totuși, de ce acest sondaj atras Intel este cel mai relevant? Primul rând, pentru că la ultimele alegeri locale din București au oferit cel mai precise estimări. Procentele lui Nicușor Dan, Piedone, Firea au fost anticipate cu o acuretețe ieșită din comun pentru sondajele foarte slab calitative din România. În al doilea rând, institutul acesta este recunoscut internațional, mai ales pentru că au nimerit cu o precizie foarte bună și rezultatele alegerilor prezidențiale din Statele Unite. Este adevărat că pe plan național, la alegerile parlamentare și prezidențiale din România, performanța lor este slabă spre foarte slabă, dar explicația este destul de simplă și cu niște scuze destul de bune, pentru că acest institut își alege datele doar din mediul online. Este evident că în România încă este o problemă acest lucru, mai ales în mediul rural, unde e greu să strângi date calitative și de aceea sondajele lor pe plan național sunt destul de proaste spre foarte proaste. Sondaj ARP, unde ARP nu vor să publice clasamentul lor pentru că, citez, din respect pentru campanie și competiție, ceea ce mi se pare foarte penibil și o scuză foarte slabă. Totuși, din fericire, au publicat o parte din datele lor și din datele lor avem și cheia alegerilor din București, adică scenariul prin care Anca Alexandrescu poate pierde aceste alegeri. În primul rând, ARP ne arată câteva date extrem de interesante, cum se redistribuie votanții candidaților de anul trecut din București, adică votanții lui Firea, Piedone, Burduja, în această campanie electorală. Și aici apare prima surpriză, pentru că Anca Alexandrescu reușește să atragă mai mulți votanți ai Gabrielei Firea, deci votanți PSD, decât Băluță, care este candidatul PSD. Mai exact, ea o să reușească să ia în principiu 41,7% din votanții lui Firea, în timp ce Daniel Băluță reușește să ia doar undeva la 34,7%. Pe lângă asta, Anca Alexandrescu reușește să absoarbă o parte semnificativă din electoratul lui Piedone și a Dianei Șoșoacă. Poate cel mai interesant detaliu este că Anca Alexandrescu reușește să ia și 7,2% din votanții lui Nicușor Dan, ceea ce este de neașteptat din partea unui candidat care vine din zona AUR PNCCD. Și cele mai importante date din acest sondaj și unde ne dăm seama dacă Ciucu sau Daniel Băluță o pot învinge pe Anca Alexandrescu sunt următoarele. 74,3% dintre votanții Ancai Alexandrescu sunt deja hotărâți că o să voteze cu ea duminică. Asta înseamnă că baza ei electorală este foarte stabilă și oamenii aceia în principiu nu mai pot fi întorși ca să voteze cu altcineva sau să nu mai voteze. Și Băluță stă aici destul de bine, cu aproximativ 70% din votanți hotărâți. În schimb, la Ciucu, Cicială și Drulă situația este mult mai fluidă, pentru că 38% din votanții lui Ciucu, 47% din votanții Anei Cicială și numai puțin de 60% dintre votanții lui Drulă încă se mai gândesc dacă își vor păstra alegerea până duminică. Cu alte cuvinte, preferința lor declarată nu este încă un vot sigur și tradus în scenariul real al alegerilor. Dacă Ciprian Ciucu reușește să-i convingă pe votanții lui Drulă, cei nehotărâți ai lui Drulă sau ai Anei Cicială, atunci el va deveni noul primar al capitalei, dar rămâne de văzut. Nu l-am inclus pe Băluță în acest calcul pentru că este greu de imaginat cum ar putea atrage în număr semnificativ electoratul lui Drulă sau al Anei Cicială, două baze electorale care nu au nicio afinitate cu PSD. O să mai prezint rapid alte 3 sondaje făcute pe final de noiembrie și care întăresc numerele din sondajele precedente pe care le-am prezentat mai înainte. Flash data cu date strânse între 26 și 27 noiembrie, Ciprian Ciucu PNL 24,9%, Daniel Băluță PSD 22,8%, Anca Alexandrescu AUR 20,1%, Cătălin Drulă 18,5%, Ana Cicială 7,4% și Vlad Gheorghe 2,1%. Sociopol comandat de România TV cu date strânse între 25 și 30 noiembrie, Daniel Băluță 27%, Ciprian Ciucu 25%,
Anca Alexandrescu 20%, Cătălin Drulă 15%, Ana Cicială 6% și Vlad Gheorghe 2%. CIR a comandat de Vlad Gheorghe cu date strânse între 20 și 26 noiembrie, Daniel Băluță 24%, Prean Ciucu 21%, Anca Alexandrescu 19%, Cătălin Drulă 18%, Ana Cicială 5% și Vlad Gheorghe, săracul de el, care în propriul lui sondaj s-a dat cu 5%. Incredibil de penibil. Ce zic casele de pariuri? Nu prea multe tura aceasta, nu e ca la prezidențiale sau la alte alegeri unde casele de pariuri ziceau foarte multe. Pentru că aparent doar Fortuna din casele astea mari de pariuri din România au opțiunea de a putea paria pe alegerile din București. Și Fortuna dă următoarele cote: Ciprian Ciucu cu cea mai mică cotă, adică în opinia lor are cele mai mari șanse să fie primarul Bucureștiului, 1,88, Daniel Băluță 3,33, Cătălin Drulă 5,55 și Anca Alexandrescu tot 5,55. Sincer, aici, în mod normal, Fortuna ar trebui să schimbe cotele, pentru că e clar că Anca Alexandrescu ar trebui să aibă o cotă mai mică și Cătălin Drulă este cam ieșit din această cursă electorală și ar trebui să aibă o cotă mult mai mare. Iar Polymarket, care apropo nu mai merge în România fără VPN, Polymarket este un fel de stock unde poți să pariezi pe diferite teme, inclusiv pe alegerile din București. Userii de pe Polymarket dau următoarele procente: Prean Ciucu 47,5% șanse să câștige, Daniel Băluță 31,8% șanse, Anca Alexandrescu 10,2% și Cătălin Drulă 7%. În concluzie, surpriza este Anca Alexandrescu, deși pentru mine nu este o surpriză atât de mare, pentru că la parlamentarele din București Aur împreună cu SOS au luat aproximativ 19% cumulat, iar la alegerile prezidențiale în turul 1 din acest an, adică alegerile între George Simion și Nicușor Dan, în turul 1 George Simion a obținut în București puțin peste 20% în fiecare dintre sectoarele din București și pur și simplu ăsta este bazinul electoral suveranist din capitală. În al doilea rând, chiar dacă eu cred că dacă Ciucu va reuși cumva să convingă cât mai mulți votanți USR și Sens să-l voteze, atunci el o să devină primarul capitalei. Totuși, competiția rămâne complet deschisă pentru că toți candidații au sub 30% în toate sondajele posibile și pentru că prezența nu o să fie ceva extraordinară, ceea ce înseamnă că duminică se poate întâmpla absolut orice. Oricare intercandidat care o să facă o gafă în ultimele zile poate pierde 5% din electorat până duminică și acei 5% să se împartă la ceilalți candidați și să îmbârlige tot ce am zis până acum, să schimbe absolut tot ce am zis până acum și să avem niște surprize duminică. Cu o mobilizare puternică din partea PSD și Băluță încă are șanse, iar chiar și Drulă mai are șansa lui mică, deși puțin probabilă. Meciul este pur și simplu încă deschis. Așadar, alegerile din capitale se joacă intens până în ultima zi. Sper că cifrele astea te-au ajutat să-ți faci o imagine clară despre cum arată situația politică din București. Mulțumesc că te-ai uitat, dă un like, un subscribe, ciao, ciao!